iată-ne și anul acesta la cea de-a treia ediție a Festivalului de Lavandă, cu voia lui Dumnezeu, și astăzi am strâns la oaltă oameni frumoși, oameni dragi, oameni cu aceleași preocupări și idei sănătoase, oameni care se bucură să împărtășească frumosul. Lavanda este în plină floare, se culege, deja am făcut din ea siropul de lavandă și ne bucurăm de ziua asta plăcută și binecuvântată. În cadrul festivalului avem mai multe activități, ateliere pentru copii, ateliere de făcut pâine, atelier de făcut săpun, adică cam tot ce putem să facem cu mâinile noastre pe lângă casă, din ce avem în jurul casei. E o zi bogată, o zi bogată în energie, în oameni, în toată bucuria pe care fiecare participant la acest festival o aduce și locul o înmagazinează și la rândul lui emană bucurie. Întotdeauna în viața mea Dumnezeu așa a rânduit că periodic, în anumite situații de viață, îmi trimite bogăția asta de oameni îngeri, oameni frumoși care vibrează la ideile mele. Și vreau să le mulțumesc tuturor celor care și anul acesta au participat și au pus umărul într-un fel sau altul la organizarea Festivalului de Lavandă. Mulțumesc celor care nu au putut să fie prezenți, dar m-au încurajat să organizez și și-au oferit sprijinul chiar și de la distanță. Și mulțumesc Bunului Dumnezeu că a rânduit încă o dată să fim împreună. Așa că era greu să tragă brazde în pământ, să planteze semințe și să le ude până să răsară primile stari. Chiar și așa, în fiecare zi petrecea câteva ore îngrijind florile care creșteau în ghiveci aranjate cu grijă în micuța lui cameră de zi. Mă rog, nu era chiar o cameră de zi, dar el visa Andrei la întinderi mari de pământ roditor, pământ negru, umed, care privește spre cer în așteptarea unei ploi de semințe. Uite! Plantele sale au luat în stăpânire grădina, baia, holul, dormitoarele, creșteau chiar și niște sertare deschise. În unele seri, Andrei și familia lui luau cina în compania unor lalele galbene. Soția și copiii lui visau și ei la parcele întinse de pământ roditor, adică își doreau mult de tot o grădină. Uite! Uite, Elena! Eu crescut o lălie în pășurie. Șefii lui Andrei îi spuneau despre el că era genul de mecanic care putea readuce la viață orice tren stricat de mulți ani. Muncea din greu la trenuri, dar nu câștiga mulți bani. În timp ce repara piesele stricate, el își închipuia trenurile care înaintau pufăind pe șine și erau încărcate pline cu crini.
Suntem la Balșa, la Festivalul Lavandă, aici unde lumea e foarte relaxată, se simte foarte bine și profit de ocazie să povestim cu un vizitator aici în grădina cu Levânțică. Cum vă simțiți astăzi aici la Balșa? Este o zi frumoasă, în natură, lume bună. Ce vă Ne așteptați să simțim. găsiți și ce ați găsit aici? Am găsit o lavandă foarte frumoasă și locul este minunat în natură. Oare ați mai fost la Balșa și cu alte ocazii? Am mai fost acum 2 ani aici, Tot aici, la grădina tot cu aici, Levânțică. da, și frumos. Ne bucurăm că și anul ăsta facem parte și printre invitați. Ce v-a plăcut cel mai mult din ce ați găsit aici? Mâncarea. Mâncarea? Da, Ați mâncarea. simțit-o ca fiind bio, Da, să zicem bio, așa? mâncare bio, foarte bună. Bucătăresele, cred că de... și băutură, Super. dar mâncarea, limonada foarte bună, făcută de casă, cu sirop de lavandă. Da, minunat totul. Super, mulțumim. Da, mulțumesc. Cum vă simțiți aici la Balșa, la grădina cu Levânțică? Foarte bine. Am mai fost o singură dată la Maria. Mă bucur că a reușit să păstreze tradiția cu acest festival. E lume frumoasă. Sunt atâtea lucruri faine aici și mâncare și de băut și totul bio. Și cum să nu vii la așa ceva? Respira aer curat, vremea ține cu noi, e frumos. E minunat. Mulțumim Marie că reușește să facă treaba asta. Ce vă place cel mai mult din ce ați găsit aici? Oamenii și grădinița. Și Maria, evident. Da? Lavandă? Ea e suflet tot ce se întâmplă, da. Lavanda ați cules? Ați intrat Încă nu, dar o să luăm. De-abia am venit. Ați- Ne răcorim cu Da. o limonadă tot așa specială și cu lavandă. După care o să facem și un tur pe aici și luăm și înainte de pleca întotdeauna luăm lavandă, evident. Ați auzit despre proprietățile lavandei? Sau... Am mai și citit, am mai și avut, am mai și cumpărat. Mă bucur că fac și așa ceva. Maria și ajutoarele ei sau ce ne mai face, folosim și în cosmetice, dar în din asta obișnuite, săpunuri, șamponi. Super. Și pentru acasă, așa, în atmosferă, în cameră. E foarte bine. Da, ne bucurăm că vă simțiți bine aici. Și eu vă mulțumesc. Și vreau să te întreb ce ai ales aici din bufetul ăsta? Păi mâncarea noastră românească am ales. Da? Păi de asta noi am venit, pentru mâncare am venit. Vreau să ne-am întors din Bratislava în România. Și ați venit aici la Balșa pentru Exact. mâncarea bio, să zicem Exact, așa? prietenii noștri ne-au adus, ne-au povestit de locul ăsta. Super. Cum vi se pare locul? Cum ați găsit? Ce ați auzit și ce ați găsit? Ce am auzit suna minunat, dar ce am găsit e de 100 de ori mai bine. Super. Deci ne gândim cum să organizăm următoarea venire aici. Ce Și v-a pe plăcut cine cel să mai mai mult aducem? aici, la grădina cu Levânțică? Liniștea, energia, nu știu dacă și tu ai simțit același lucru când ai intrat, mâncarea. Super, poftă mare! Mulțumim! With lots of kids, very small babies, even babies in the belly I saw. There's some super good food that Maria organized. It's an international festival. It's here. international, yeah, that's because me and some people and my son and some families, we live in the hills and we're very happy to know Maria because we want to be also integrated in the Romanian culture out of respect and also because it's very beautiful. So I want to learn. Vreau să vorbesc romanește. Vorbesc puțin, I speak a little Romanian, but I want to learn more. And Romania is just a beautiful country. So I'm happy to be here, but especially when the days like this. How you Sometimes like here at the festival? the festival is so nice because it's like Maria has a very good taste. She's a very social person, so she knows how to get people together, and it's all very beautiful. So there's something for everybody to meet each other, to learn to know each other. You know, that's very important so that you can work together to make the world as beautiful as it is, but to show to everybody.
Da, and to să invite facem, everybody. să facem lumea un loc mai bun, cumva, asta e o parte din mesajul transmis. Și aici e un loc pe care Maria a reușit să-l facă mai bun și mai frumos, de care ne bucurăm nu doar noi românii, iată și alte naționalități, la, putem spune, Festivalul Internațional al Lavandei. Nu conțin chimicale, săpunul antibacterian, de exemplu, din comerț. Conține numeroase substanțe chimice, inclusiv parabeni, ceea ce în săpunul natural nu vom întâlni. Contribuie la protejarea mediului înconjurător. Toată glicerina rezultată la saponificare rămâne în săpun, pe când cele din comerț se extrage și se folosește în alte produse. De aceea noi, atunci când ne spălăm cu săpunul din comerț, nu simțim niciodată să ne fie hidratată pielea față de atunci când ne spălăm cu săpunul natural. Eu mi-am pregătit aici rețeta, mi-am cântărit câteva de acasă, câteva nu. Primul secret este, la un săpun natural se folosește minim 50% unturi și restul uleiuri în stare lichidă. De aceea am aici cel de bază care ne dă spuma la un săpun natural este cocosul, dar folosit în cantitate peste măsură uscă pielea. Între timp facem procedura cu soda, care chiar dacă soda pentru multă lume că o vede pe etichetă, soda nu mai există. Deci o vedeți acum, dar în momentul în care ele se saponifică, deci uleiul cu soda, se obține glicerină. Și prin efectul de maturare, după 6 se ține săpunul 6 săptămâni la maturat. Abia după 6 săptămâni se pierde efectul complet de sodă. Și rămâne glicerina care de fapt ne este benefică pentru piele. Bijna 3 of 4. Ja, je bent pits of pollen. Dus je kan kiezen welke vraag. Pit of pollen? Oh, dat is gewoon niet gezien. Ja, gewoon heel pits, dan tussen of zo. En die is er nog maar een paar maanden. Ja, ja, geen tweelingen. Er is maar eentje een beetje. Die is een beetje spauw. Ja. Welke dat uitkomt? Pauw. Datorită vouă avem a 3-a ediție a Festivalului de Lavandă. Mulțumesc celor care m-ați ajutat, mulțumesc celor care ați fost prezenți astăzi și Doamne ajută să ne vedem anul viitor la ediția 4-a. Și exact, mulți înainte. Și la mulți ani seara, e ziua ei astăzi, nepoata mea. Și și-a dorit foarte mult să fie cu tortul de lavandă astăzi de ziua ei. La mulți ani! La mulți ani, Sara! Mulți ani trăiască! Iubita mea! Trebuie să mai zici nimica! Als je er naartoe gaat, duurt even. Turkije was heel erg aardbeving. Ja, dat is het. Nee. Ja, wagen. Dagen geleden. Hier ook, hè? Ja, bij Dina, daar ja, dat bedoel ik. En mama, mama dacht iets voor. Ja, ieder is wel. Maar bij online, nee, maar we hebben niks.
Obrigado.